pe nimeni. Direct pe ne-am adus, am văzut la final. Bună și bine v-am găsit la un nou episod din Phasmophobia. Tot încă mă aud. Vreau să termin provocarea asta odată, m-am săturată. Unele dintre cele mai ușoare provocări mă enervează la final. Nu, mai degrabă, asta nu-ți dai seama din prima. Așa, mai degrabă e sara, apoi acolo sara și te învârți fantoma, faci o horă. Hai, hai, dă o sferă din prima. Îmi dai și mie, te rog? Îmi dai și mie, te rog, o sferă? Cântă. Sat? Călcat în sat. Călcat în saune. Nu? Da, călcat. Aoleu, aoleu, aoleu. Nu știu are câinele ăla meu. Bă, da, n-aream prinde la sol asta. Fantomă când? Stai să vedem. Gameaș. Iar mă sună. Nu știu pe mine. Direct pe ne-am adus, am văzut la final. Fantome? Bench. Nu știu. Nu știu. Stați puțin. Hai să dacă e bench, bă, așa. Hai să ne-am bench. Hunt. Huntul cântă, da. Am adus aminte. Hai că revin la mea, vă răspund la telefon. Gata. Deci Huntul cântă. În 10 minute trebuie să mă duc, am alea că iar treabă. Huntul cântă. Ok. Hai, fac. Hai să dăm. Uh, Hai să vedem. Dacă cântă e Huntul. Dacă o cântat e Huntul. Păi și viteză are. Nu? N-are? Bun. Nu-i Ben și nu-i Hunt. O plecat deja. Și nu-i Shuret. Deci avem așa. Ben și Red, Red, Ben și Raiju, Revenant, Poltergeist, uh, Phantom, ce mai era? Huntul, eu zic că e un Gin asta. Gin sau Iurei. Hai să vedem. Vreau așa să vedem. Să dacă îl prind. Gin sau Iurei. Mer.
Hai că revin la mea. Mă duc, am alea de treabă și revin. Hai, gata, am revenit să termin odată cu ăsta. Am revenit, odată. Termin că nu mai pot. Hai să vedem. Aoleu, bă, sper să termin. Sper să... Eu vreau să terminăm un joc în 5 minute. Ce ai, mă, că aveam un short, atât aveam. Nu mult aveam. Hai să vedem. Treaba mai degrabă în locul de ăsta și ăsta, că oricum nu pot să vedea. Se aude așa. Ăsta și ăsta se aud. Bun, bun. Unii. Ăsta și ăsta. Încă ceva în partea aia. Nu-l văd. A, uite-l. Partea asta. Partea asta pe undeva pe aici trebuie să fie. Ori chiar aici, în ultimul cort. Am călcat încă în sare. Nu, nu-i bench. Vezi, eu de acolo iasă. Calc în sare, cum văd. Da, au călcat. Au călcat în sare. Nu-i Raiju, nu-i Revenant, nu-i Banshee, nu-i ăla. Nu-i Hantu. Avem așa. Dovezi. Alright, nu, Banshee, nu. Raiju, nu. Revenant, nu. Hantu, nu. Și cam atât. Poltergeist, nu. Uh, nu, Poltergeist posibil. Phantom, nu-i? Poltergeist posibil. Că nu au aruncat așa de multe. Și atât, că restul nu știu. Aia nu-i că e direct bătrân. Mhm. Așa, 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 așa. Am un termometru și cu astea. Și am văzut că au plecat în sar și asta. Pac, pac. Că... Tac, iar. Da, e din spate. Ai ăsta, Poltergeist. Poltergeist, cu ăla mai multe, hai, mai multe de astea și ori le-au aruncat. Unii, Felinarul. De aici au venit. Da, n-avem freezing. Dăm drumul.
Deci, Gahan din nou. Uite, n-are sfere pe lângă ea, vezi? Nu are sfere. Gata. Bun, deci, o să fie el Poltergeist. Uh, Diogin îți mai cu multe sănătate, nu mai știu, restul nu știu. O să fie o Poltergeist cu multe iteme de dat. Posibil, nu zic nimic. Nu avem freezing temp, așa nu avem nimic. Sfera nu cred că are. Cam multe handuri. Prea multe hunturi, da. Adică, uita, bun, am închis lumina. Ala, o închid automat după ce pleacă. Da, aici e. Iar, mă! O spart becul. Are you here? Where are you? Where are you? Are you here? Are you friendly? Are you here? Where are you? Where are you? I'm playing Clash Royale. Perfect. Spirit Box. Iar te hunt. Nu. Ba da. Unde e? Uite la. Bun, avem Spirit Box. Așa. Spirit Box. Transmisător. Sferă paranormală nu avem. Poltergeist ce să aibă? Temperatură sub 0 nu cred. Trebuie să aibă carte și ultraviolet. Putem vedea ultraviolet mm, prin sare. Putem vedea ultravioletul. Mai dau alea de sare. Avem sfera? Nu. Nu avem sfera. Avem carte. Carte s-ar putea să fie poltergeist, cum am zis. Nu are amprentă la sol. Prea. Gata. Ăsta l-au aruncat, vă, nu mă nimic, dar nu te-mi da seama.
Amprente posibil să aibă, nu știu. Ia arătă Hunt. A, nu. Ah, avem carte. Spirit Daogen, deci îmi trebuie ultraviolet, MF, proiector DOTS. Ova. Hai să vedem. Încă nu. Ba, mu atac fix am nu vreau să ies. A, gata. Nu. Nu prea să joc cu nimic. Vreau să arunci iteme. Să vedem. Cameră, că nu vreau să stau să... Cameră? Mam, cum am pus-o? E invers pusă. Hai să întreabă. Tura 2. Dacă nu aș mai reduce celălalt. Aș aduce și celălalt de laș. Hai să vedem. Rect. Trebuie să treacă pe aici. N-are decât să nu treacă. Hai. O trebuie să arunci ceva. Trebuie să fac ceva. Bun. Ce-am zis? Șlemuf level 5. Opa, obiect aruncat. Unde? A fost un obiect aruncat. Mă duc să văd. Obiect aruncat. Cartea. Nu. Asta a fost aruncat. Nu. Opa. Demon level 5. Demon level 5. Spirit.
N-are amprentă, n-are amprentă. EMF level 5. O garanta că e EMF level 5. Ori freezing. Că e freezing ceam. Moroi. Nu, când dă hunt e level 3, level de ăsta, nu e level 5, da. EMF level 5, garantez. Cam trebuie să aștept. Opa, stai. Nu, n-are freezing. Nu are freezing. Ok. Nu, cred că e EMF level 5. Amprentă n-are. N-are proiector. Nu, dai. Amprentă n-are, m-am uitat peste tot. N-are. Au fost EMF-ul 4 și se ducea la 5. Deci eu zic că e EMF level 5 și Spirit. Hai să vedem. Dacă nici am una am făcut-o în ba. Hai să vedem, doamne. Ziceți-mi voi. Bun! Bine, măi! Hai, producătorii! Hai, producătorii! Intră level, ce să fac? Așa, un crucifix mai bun. Crucifix mai, Doamne ajută. Hai să facem ăsta acum. Nu mă interesează lanterna. Crucifix ăsta. Ăsta nu mă interesează. Nici... Și trepidul pot să-l fac. 5.000, 3.000, 4.000, 4.000. Și asta e 3.000. E destul de folositor. Și rest, nu, mai las, că nu mai am bani. Băi, bun, bun. Level 34. Cam asta a fost episodul. Am găsit în sfârșit fantomica aia, mă. Am făcut modul provocare pe săptămâna asta. Săptămâna asta nu mai filmez deloc. Încep de datul ca lumea, că am vreo 34 de videoclipuri. Cam asta. Eu am fost Ionuț. O să te vedem cu mine la următorul episod. V-am pupat. Pa, pa!